la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre manipulare. Deși statisticile spun că un om minte între de 10 ori și 20 de ori pe zi în fiecare zi, aș putea să spun că manipularea este mult mai frecventă decât atât. Am văzut tot felul de minciuni, minciuni nevinovate, minciuni ca să scape, minciuni ca să-l facă pe celălalt să se simtă mai bine, minciuni ca să pară lumea mai frumoasă și mai plină de speranță, minciuni ca să acopere o prostie, minciuni vis-a-vis de propria persoană, minciuni de toate felurile, tot timpul. Însă, spre deosebire de manipulare, minciuna este semiconștientizată. Are și o mare parte de inconștient. Este spontan, intuitivă, legată de scop, însă este semiconștientizată în sensul în care de cel mai multe ori persoanele nici nu-și dau seama că mint. Când vine vorba de manipulare, avem în vedere o cu totul altă dinamică. Manipularea este întotdeauna conștientizată. Manipularea este întotdeauna pentru un beneficiu unilateral. Nu este un beneficiu comun. Nu este ca minciuna, îți spun ce vrei să auzi, dar ne simțim bine amândoi. În manipulare, nu. În manipulare există o victimă și un manipulator. Victima nu știe ce îi se întâmplă, nu știe ce îi se cere, nu știe că este manipulată, iar manipulatorul folosește diverse strategii, tehnici, ca să obțină de la persoana victimă ceea ce își dorește să obțină pentru propriul său beneficiu și în detrimentul victimei. Dacă avem un win-win situation, adică dacă ambii câștigă, nu mai este manipulare, ci este influențare, este persoasiune. Te conving de o idee pe care o am și amândoi împreună stabilim asta și ne face bine amândurora. În manipulare nu există acest lucru. Scopul este ascuns și este întotdeauna în detrimentul victimei, adică îi face rău victimei, practic. Manipularea nu este despre scop, ci este despre putere și despre control. Desigur, manipularea există în toate tipurile de relații, toate. Părinți, copii, părinți între ei, colegi de muncă, rude mai îndepărtate, prieteni, toate relațiile sunt supuse manipulării. Însă, atunci când avem în vedere manipularea și discutăm despre manipulare, avem în vedere întotdeauna persoana cu o tulburare de personalitate. Știu, o să oftați ca și mine și o să spuneți, toate relele din lume sunt legate de tulburările de personalitate. Sună dramatic și oarecum pueril, însă este foarte adevărat. Pentru că o persoană echilibrată și armonizată nu simte nevoia să manipuleze. O persoană echilibrată spune scopul de dinainte, spune ce își dorește, spune ce are nevoie, formulează o cerere și în același timp îi lasă abilitatea celuilalt să accepte sau să nu accepte. Adică celălalt știe exact despre ce este vorba și are liberul arbitru. În manipulare nu se întâmplă chestia asta. Ca să nu se întâmple acest raport de reciprocitate și echitabilitate în beneficiul amândurora sau în a face un favor, dar conștientizat, bine cunoscut de dinainte, trebuie să avem o intenție perversă. Când spun perversă, nu mă refer la perversitatea sexuală,
pentru că perversitatea sexuală este doar o modalitate de manifestare a perversității. Perversitatea înseamnă acest joc subtil, mascat, ascuns, mincinos, pentru a-l, în esență, a-l trăda pe celălalt, indiferent cine ar fi el. Pentru că este un joc de dominare și putere. Dacă avem jocul de dominare și putere și avem această perversitate sadică, clar nu putem vorbi de o personalitate armonios dezvoltată, pentru că nu face parte din metodele de acțiune și din scopul în sine al unei persoane echilibrate. O să-mi spuneți că idealizez persoana echilibrată. Nu este vorba despre idealizare. Pot să înțeleg că într-o societate ca a noastră, în care este promovată psihopatia ca metodă de succes, de răzbire în viață și de atingerea potențialului ascuns, normalitatea pare un ideal greu de atins. Pot să înțeleg acest lucru, dar normalitatea rămâne normalitate și nu este greu de atins. E adevărat, pentru o persoană cu tulburări, ori de personalitate, ori mentale, este greu de atins. Dar hai să nu ne prostim cu toții și să copiem persoanele cu tulburări doar ca să vorbim limba lor, ca să avem impresia că suntem și noi din același film. Fals! Normalitatea asta înseamnă raporturi egale, echitabile între oameni, împărtășire emoțională, susținere, compasiune, încredere, stabilitate, siguranță. Asta e normalitatea. Nu e ideală. Ideal înseamnă să fie toate astea la superlativ și să nu apară nimic niciodată. Nici o piedică, nici o provocare, nici o împiedicare pe acest drum, ceea ce ar fi ideal, dar este total fals. După cum vedeți, eu nu sunt o idealistă. Îmi place să fiu foarte pragmatică și obiectivă, pentru că în niciun vis nu putem să obținem pragmatism, realitate și strategii funcționale. Visele dau plăcere, în schimb susțin anxietatea, depresia și suferința, pentru că nu se potrivesc cu realitatea și nu ar să se potrivească niciodată. În partea cealaltă, pesimismul niciodată nu o să, e tot o idealizare, e tot o exagerare a normalității. Ca atare, normalitatea înseamnă echilibru și armonie. Manipularea este mult prea departe de echilibru, de normalitate. Dacă normalitatea înseamnă talerele acelea ale balanței de la statuia justiției, dacă vreți, poate este mai reprezentativă, când vorbim de manipulare avem un dezechilibru în poli opuși. La fel ca și abuzul, este tot acolo, în poli opuși față de ce înseamnă normalitate. Normalitatea nu este niciodată fixă, stabilă, ea este fluctuantă, are un drum pe care se încadrează, are un interval în care își permite să fluctueze. Însă, dacă ne ducem în poli opuși, este clar că suntem total departe de normalitate, din toate punctele de vedere. Și atunci, da, manipularea are în vedere o persoană cu tulburare de personalitate. Pentru că de asta am și făcut această serie în care înscriu și atrag atenția asupra unor caracteristici tipice persoanelor cu tulburări de personalitate și totodată relațiilor toxice pe care le creează. Evadarea în vis și fantasma psihopatologiei merge mână în mână cu manipularea despre care vorbim acum.
Pentru că nu pot să plantez o fantasmă în mintea cuiva decât dacă îl manipulez. Și îl manipulez cu un scop anume. Pentru că omul ăla trebuie să-mi dea ceva ce nu-mi pot lua singur. Și ca atare îl transform în victimă ca să poată să-mi dea mie. Așa funcționează. De asta manipularea este despre putere și control, despre perversitate și despre minciună. Manipularea întotdeauna are în vedere minciuna, se bazează pe minciună. Realitatea oferă soluții, oferă perspective, oferă opțiuni. Manipularea nu. Eu deja te iubesc, tu ești viitorul meu, noi doi suntem unul. Nu este nicio opțiune aici. Este un drum prestabilit. Știut de dinainte doar de către persoana care face manipulare. Atât. Persoana victimă nu știe decât că, da, i s-a adus asta la cunoștință. Poate să ajungă să creadă în ea în ideea în care pe drum mi se acordă niște beneficii. Se simte grozavă, este în atenție, este susținută, este înțeleasă, este văzută, admirată și așa mai departe. Dar nu știe unde ajunge. Nu știe drumul ăsta prestabilit către ce se duce. E doar o fantasmă, e doar o proiecție, e doar o minciună. Noi doi împreună pentru totdeauna. Nimeni nu poate să promită asta în mod real, pentru că nu avem nici cea mai vagă idee dacă oricât de mult ne-am dorit și oricât de mult ne-am plăcea și oricât de minunate ar fi lucrurile între noi, nu avem nici cea mai vagă idee dacă putem rămâne împreună pentru totdeauna. Se poate întâmpla orice. Se pot rupe continentele și rămânem fiecare pe câte un continent separat. Asta tot ca o poveste, la fel ca împreună pentru totdeauna. Scuzați ironiile, pe de altă parte, aceste fantasme care sunt folosite foarte mult în love bombing sunt absurde. Sunt atât de absurde încât pot fi combătute ori cu o absurditate din care am dat exemplu mai devreme, ori cu cea mai simplă logică. Cea mai simplă logică pragmatică combate toate aceste fantasme absurde folosite în manipulare. Le dau exemplu tocmai pentru ca să ofer soluții și perspective oricărui om care se trezește în situația asta. Chiar vă invit să verificați și când vă spune cineva, nu știu, la prima întâlnire, la a doua întâlnire, noi vom fi perfecți împreună pentru totdeauna. Vă invit să verificați asta. Să-i spuneți și dacă se rup continentele și o să rămânem izolați, cum vom fi fericiți împreună pentru totdeauna? Să vedeți ce răspunde. Nu doar că o persoană echilibrată n-ar scoate așa ceva pe gură, cel mult să spună mi-aș dori să păstrez acest moment dintre noi pentru totdeauna, este total diferit. O dorință este diferită de o planificare. Dar o persoană cu tulburare de personalitate va avea răspuns la asta. Nu e nicio problemă, găsesc eu o soluție, vin not până la tine, cu toți rechinii după mine și călare pe balenă. Și tot ajung la tine ca să fim împreună fericiți pentru totdeauna. Pentru mine una sună amenințător. Dar sunt foarte conștientă că multe situații funcționează pentru că vindecă și mângâie acea vulnerabilitate a copilului dintr-o relație toxică care fantasmează iubirea și apartenența și să fie dorit și să fie iubit și să fie în fuziune cu cineva pentru tot restul vieții lui, pentru totdeauna, ca să se simtă în siguranță. Și atunci, da, este perfectă această absurditate servită pe tavă ca să poată să
spargă defensele unei persoane care a trăit într-o relație toxică. Pentru că despre asta vorbim, despre manipularea în relația toxică, în complex traumă. Pentru că într-o familie, copilul care este rușinat, pedepsit, persecutat, pus la colțul de rușine, da, el ajunge să învețe să manipuleze. Dragi părinți care doriți să rămâneți în relații toxice, singuri vă învățați copiii să mintă, singuri vă învățați copiii să manipuleze. Copilului care îi se neagă dreptul la existență învață să mintă ca să-l câștige. Speculează, inventariază orice vulnerabilitate, orice slăbiciune, orice moment în care prinde părintele pe picior greșit, ca să poată să obțină ceva de la acesta. Pentru că atât timp cât părintele își manipulează copilul și îl minte, pentru că persoana cu tulburare de personalitate manipulează și minte copilul în crearea dependenței, în crearea fanteziei, a apartenenței totale, a iubirii necondiționate și veșnice. Își minte copilul, iar copilul îi cere lucruri conform a ceea ce a spus. Mergi cu mine în parcul pidicilor. Nu n-am timp, nu n-am chef, nu acum data viitoare, dar eu te iubesc, dar nu mai pot. Și copilul este dezamăgit odată, de 2 ori, de 3 ori și începe și vede că realitatea nu se potrivește cu poveștile spuse. Își dă seama că a fost manipulat, chiar dacă nu le înțelege cu aceste cuvinte, nu înțelege mecanismul, își dă seama că nu e în regulă și se frustrează și se înfurie. Dar nu poate să confrunte pentru că e pedepsit și este făcut de rușine și este amenințat cu excluderea și respingerea și poate chiar și cu abandonul. Ca atare, copilul învață să manipuleze, învață să speculeze, să caute portițe și are mai multe tehnici pentru asta. O să râdeți, dar seducția este prima și cea mai importantă dintre ele. Seducție face și copilul mic cu părintele său. Seducția nu înseamnă neapărat un drum către sexualitate. Seducția înseamnă cucerire. Înseamnă să te aduc pe tine în universul meu. Asta este seducția. Bazată pe un comportament intuitiv, speculativ, în care celălalt este convertit, făcut curios, intrigat despre lumea mea și să intre în lumea mea. Să-și dea acordul să intre în lumea mea, de fapt. Pentru că seducția se face cu acord. Ei, cea mai funcțională metodă de manipulare, fie că este un copil, fie că este un adult, este seducția. Este această cucerire, această invitare la conectare într-o lume diferită de ceea ce știa. Ca atare, un copil își exersează carisma din viața de adult, cucerindu-și părintele care spune nu. Părintele spune nu, părintele refuză, părintele este indisponibil. Ca atare, copilul învață să fie cuceritor, învață să fie carismatic, folosește tot ce are la îndemână. Dacă părintele este sensibil la zâmbetul său, zâmbește, râde. Dacă este sensibil când este jucăuș și buclucaș, exact asta va face. Doar pentru a-și aduce părintele către el. Pentru că asta înseamnă supraviețuire, asta înseamnă putere și control, asta înseamnă că copilul masterează părintele și dobândește acces la dreptul de existență fără să-i fie acordat de către părinte. Îl păcălește pe părinte. Și nu trebuie să-l acuzăm pentru asta, pentru că sunt mulți părinți care își acuză copiii pentru că au acest comportament. Însă copiii nu ar face asta dacă n-ar fi nevoie.
Pentru că copiii nu sunt niște creaturi malefice care vor să-și fac părinții pe degete. Nu! Ei, într-adevăr, își testează părinții cu cât cresc și cu cât înțeleg mai multe. Își testează părinții ca să vadă dacă pot avea încredere în ei. Nu ca să-i mintă și să-i trădeze și să-i nu știu ce. Nu. Este doar ca să-și reconfirme încrederea, siguranța și stabilitatea din relația cu părintele. Dar, când vorbim despre complex traumă, nu există această relație de încredere cu părintele. Părintele își tratează copilul ca și cum ar fi un mic dușman. Copilul, în dragostea față de părinte, este frustrat că este pedepsit pe nedrept și ceea ce face este să caute metode prin care să controleze asta. Controlează părintele într-un mod pervers de data asta. Eu întoarce cu aceeași monedă. O altă tehnică de manipulare este inducerea de nesiguranță care atinge șantajul și amenințarea cu șantajul. Sunt sigură că ați văzut copii care spun dacă nu mi-ai ia cadeaua aia o să țip sau mă tăvălesc pe jos. O altă metodă foarte intens folosită este accesarea vinovăției și rușinii, care merg mână în mână cu accesarea nesiguranțelor. Nesiguranța are în vedere propria vulnerabilitate. Dacă părintele se teme să nu fie abandonat, copilul va specula asta și va folosi asta. Nu te mai vreau, nu mai ești mama mea, mă duc la Budi, mă duc la Tușa, vreau să fie ea mama mea, pe tine nu te mai vreau, că tu nu faci ce vreau eu. Și asta accesează în mamă sentimentul de rușine și de vinovăție. Exemplu pe care l-am dat mai devreme cu o să țip și o să mă tăvălesc pe jos, sunt exemple despre public, da? Rușinea în public, nu știi să-ți educi copilul, mă maltratez, cum este la modă acum, foarte mulți copii folosesc amenințarea cu protecția copilului, sun la protecția copilului și spun că sunt abuzat dacă nu mă lași să-mi cumpăr țigări. Bineînțeles că mă umflă râsul pentru că este o copilărie. N-ai cum să iei în serios așa ceva. Poți să înțelegi nevoia care stă în spatele tendinței de a manipula și de a șantaja, dar nu poți să iei în serios o astfel de amenințare. Și totuși, părinții care ajung în aceste situații o iau în serios și își văd copilul ca pe un dușman. Manipularea presupune perversitate, însă în ceea ce privește copilul doar speculează, copilul doar caută strategii, pentru că este obișnuit să nu primească, este frustrat, se răzbună, își trăiește durerea fiind furios. Este furios din cauza durerii, ajunge să fie pervers încercând mai multe variante de a se răzbuna, încercând mai multe variante de a deține puterea și controlul. Problema este că la nivel de adult, aceste strategii se masterează, se generalizează, devin universal valabile, devin intens satisfăcătoare. Dacă pentru un copil este mecanism de supraviețuire, este o strategie genială, extraordinară, un proces atât de complex cum este manipularea, în care trebuie să-l studiezi pe celălalt, să-i cauți vulnerabilitățile, slăbiciunile, să le speculezi, să le folosești, să aștepți feedback, să-ți schimbi strategia în funcție de feedback și să o ajustezi până iese. Pentru un copil este absolut extraordinar. Copilul o face intuitiv, nici nu știe ce a făcut. Este doar supraviețuire și nevoia de a scăpa de durere și nevoia de a primi iubire și atenție.
Însă dacă lucrul acesta se repetă, are efect și nu se corectează nevoia de atenție, nevoia de iubire, copilul crește și învață din ce în ce mai multe și își creează un mai portofoliu de tactici pe care le va aplica cu toată lumea pentru că a pierdut încrederea. Oamenii devin obiecte care trebuie manipulați și trebuie obținut ceva de la ei? Da, exact așa cum sună, exact ca psihopatia. Și în această idee ajunge să nu mai acorde încredere nimănui niciodată, adică generalizează și pune ștampila. Nimeni nu merită încredere, nici măcar eu, pentru că uite-te la mine ce fac. Îi acordă și îi dă o stare proastă de sine, deși pe moment este intens satisfăcătoare. Dacă ajunge la nivel de adult, la vârsta adultului, adultul tânăr, adultul tânăr care este impulsiv, este un comportament care provoacă, ridică riscuri, dar chiar și mai târziu, la adultul matur, în care teoretic ar trebui să se producă maturizarea, dar dacă avem în vedere complex trauma și copilul a fost crescut într-o relație toxică, învățând manipularea, va ajunge să facă asta tot timpul. Nici nu va mai avea în perspectivă vreo șansă pentru a acorda încredere cuiva. De ce să mai acorde încredere când pot să o obțin prin manipulare fără nicio problemă? Dar manipularea oferă și foarte multă singurătate și tristețe, pentru că de fiecare dată când o faci, obține ceva. Dar persoana victimă a manipulării, la un moment dat își dă seama că a fost manipulată, se încarcă negativ și vine cu acuze, cu reproșuri, nu știu, își cere drepturile înapoi. Și veșnic repetându-se această poveste, senzația cu care rămâne este de goliciune interioară. Chiar dacă a făcut niște lucruri și a obținut niște mulțumiri temporare, ajunge să primească pedeapsa și păcatele întotdeauna de la comportamentul acesta. Nu vorbesc din punct de vedere karmic, ci pur și simplu faptic, logic. Imaginați-vă că sunteți păcăliți cu restul cât mergeți la piață. Dacă nu observați pe loc, observați data viitoare când umblați în portofel, vă aduceți aminte ce s-a întâmplat și vă întoarceți să vă cereți drepturile, vă cereți banii înapoi. Clar va implica furie și încercarea de a obține dreptate, de a recupera nedreptatea și nu se va face într-un mod plăcut și drăguț pentru că ați fost furat și asta implică o agresiune la care se răspunde pe măsură, nu pe măsură în mod agresiv, ci pe măsură ca emoționalitate și ca implicare și determinare. Ori atunci când vorbim despre relații personale, cum este love bombing, celebra manipulare din love bombing, în care te minte că o să fii unica, ești perfectă, veți fi în fuziune, numai voi doi amândoi, veți face 5, 7, 20 de copii, vă veți muta pe o insulă și trăi numai pe iaht. Exagerez acum, evident, dar e vorba de absurditatea poveștii. În momentul în care trec 6 luni de zile, trece un an, trec 3 ani, trec 5 ani, lucrurile nu se întâmplă. Nimic din povestea aia nu se întâmplă. Mai mult că este vorba despre o relație intimă, apar și sentimente de trădare, de dezamăgire și de minciună, a fi mințit. Iar lucrurile astea dor foarte tare și creează foarte multă furie. Ca atare, se cer explicații, se cer acțiuni, se cere ceva care să fie altceva decât minciuna. Reparator. Ori reparator, ori rupere, dar totdeauna este dur, negativ. Ori persoana care a făcut manipularea
a făcut-o pentru putere. În momentul în care celălalt își dă seama și vine și își cere drepturile, nu mai are putere. Și nu numai că nu mai are putere, a pierdut și avantajul pe care îl avea. Și atunci apare acest sentiment puternic de singurătate. Niciodată manipularea nu conduce la un rezultat pozitiv. Însă persoanele cu tulburare de personalitate continuă să o aplice mereu. Mereu. Nu renunță la ea. Pentru că este singura posibilitate de a prelua controlul și de a avea o dinamică de folosit, adică de utilitate. O altă strategie este, după vinovăție și rușine, este obținerea de milă și compasiune, victimizarea. Cunoașteți? Vai, ce sufăr eu, nu poți să pleci cu băieții, că pe mine mă doare capul, mi-e rău. Mai sunt acuzațiile false. Tu m-ai înșelat. Când? Cum? N-am fost cu mine. Nu o las că știu eu? Știu eu. Este de asemenea îndatorarea. Fac ceva pentru tine, iar tu trebuie să te simți dator față de mine. Pentru că echitabilitatea în omul armonios dezvoltat și în omul cu moralitate, cu principii și valori stabile de viață, echitabilitatea este o obligație. Sunt un om de cuvânt, sunt un om integru, dacă îmi țin cuvântul, dacă îmi respect obligațiile. Ca atare, află ceva ce ai nevoie sau îți dorești, îți oferă chestia aia fără să o ceri, doar ca să te îndatoreze și să poată să folosească asta mai târziu împotriva ta. Asta este impunere. Deja de la șantaj trecem la impunere. Mai avem interpretarea greșită, în sensul în care tot timpul spune, nu asta ai spus, asta ai făcut altceva. Interpretarea greșită este similară oarecum cu gaslighting-ul, doar că în gaslighting se anulează totul. Tot ce ai crezut nu e adevărat, tot ce ai gândit nu e adevărat, tot ce vezi nu e adevărat, tot ce faci nu e adevărat, n-ai făcut. Însă, în interpretarea greșită se dă o altă intenție, o altă conotație faptelor. Adică faci ceva care este menit să fie bun, vrei să ajuți pe cineva, îți spune că nu ai ajutat pe cineva pentru că ai vrut să ajuți, ci ai ajutat ca să obții beneficii, ca să poți să faci jocuri de culise și să poți să faci partea asta de influențare împotriva sa. Chiar dacă nu e adevărat, te face să te simți vinovat, confuz, cât să zici, hai bine, fie și ca tine. Tot din această dinamică este și îți cere puțin, îi dai că zici că nu-i mare lucru, pe urmă îți cere și încă puțin și pe urmă îți cere și încă mai mult și din ce în ce mai mult și nu ai voie să zici nu, pentru că dacă spui nu, ești rău și trădător și intră în victimizare. La fel este și tactica în care îți cere ceva foarte mult șocant, imposibil, pentru că atunci când spui nu, să-ți ofere o variantă mai mică, tu o accepti pe faptul că este mai mică, dar de fapt n-ar fi trebuit să o faci deloc. Șantajul emoțional. Tu trebuie să-mi faci asta. Logica ilogică bazată pe mituri. Familia este familie, înainte de toate, mai presus de toate. Ce contează că prietena ta a suferit un accident de mașină? Eu am chef să mă duc la cumpărături și am nevoie să mă duc la cumpărături că eu n-am mașină. Că familia e înainte de toate. Intră și asta tot la șantaj emoțional. Demonstrează-mi iubirea ta.
Dacă tu îmi spui că mă iubești și mi ești loială, demonstrează-mi. Demonstrează-mi într-un fel în care eu să te cred. Și manipulatorul nu crede și cere și mai multe dovezi și mai multe sacrificii, pentru că zice, ok, cum să-ți demonstrezi? Păi, dacă mă iubești, trebuie să renunți la prietena ta de tot, să nu mai vorbești cu ea niciodată. Trebuie să renunți la toate prietenele tale. Trebuie să-ți închizi contul de Facebook, să nu mai vorbești cu nimeni niciodată. Manipulare. Manipulare pentru obținerea puterii și a controlului. Se mai face de asemenea cu partea de șoc. Se creează o criză. Vine că ați stabilit că nu vă mai vedeți. Persoana, viitoare victimă a manipulării spune, eu nu mai vreau relația asta, nu e bine pentru mine, vreau să terminăm, gata, s-a terminat. Și zice, da, ok, dar hai să rămânem prieteni și hai să ne vedem la cafea și hai să mă plâng la tine că uite ce am pățit și hai să mă consolez și pe mine că uite am suferit și hai să ne vedem din nou că uite eu numai pe tine te iubesc, da? Adică există această tendință de a readuce, care face parte din hărțuirea narcisicului de după, în care vine cu povestea că, vezi, dragă Doamne, numai pe tine te iubesc, numai pe tine te vreau, care oricum se demonstrează foarte repede că este falsă, dar vrea numai să-și demonstreze că în continuare sunteți acolo și în continuare nu sunteți acolo ca să reveniți în relație, ci sunteți acolo ca să fiți abuzată din nou. Sunteți acolo pentru că în continuare sunteți slabă în controlul lui și puteți fi manipulat. Sau manipulat, bineînțeles. Mai are triangulația. De obicei, părinții folosesc triangulația. Spune-i lui sorta că e foarte urât din partea ei că nu mai vorbește cu mine. Se plânge pe la toate vecinele, pe la toate rudele că nu o vizitați destul, că nu-i faceți cumpărăturile, că nu o băgați în seamă, că ea suferă de una singură acolo. Mama sau părinții? Nu trebuie neapărat să fie unul singur, avem exemple generice doar ca să clarificăm despre ce este vorba. O altă metodă de manipulare este dusul cu vorba, îți promit și îți fac și îți dreg, care vine de obicei și cu un compromis. Uite, eu fac așa și tu faci așa. Dar ghici ce? Niciodată nu-și face partea. Ajungeți doar dumneavoastră să faceți partea, doar persoana manipulată își face partea sa de înțelegere, celălalt nu, dar trage de timp, las că fac mâine, las că fac poimine, las că mai vedem, las că... Da? Adică această tragere de timp în mod ostentativ. Și în momentul în care îi se atrage atenția, începe cea mai frecventă și salvatoare pentru astfel de persoane care folosesc manipularea, critica. Critica dură, neiertătoare, foarte, foarte amănunțită și foarte absurdă, care provoacă foarte multă nedreptate, renunțare, emoții negative, până la clacare. Iată, după ce v-am povestit acum câteva dintre tehnici, astea nu sunt toate, sunt cele mai frecvente tehnici folosite în manipulare, plecând de la cum se naște manipularea sau ideea manipulării, cum se învață practic manipularea în copil, în relația toxică, ajunge să fie descrierea perfectă pentru abuzul psihoemoțional de la vârsta adultului. Abuzul psihoemoțional pe care îl face narcisicul, atât activ cât și pasiv, dar nu doar el face acest lucru, și histrionicul face, și obsesiv-compulsivul face, și psihopatul face. Manipularea este cea mai la îndemână dintre
toate mecanismele pe care psihopatia îl folosește la maxim. Nu ratează nicio ocazie de a face acest lucru. Pentru că este despre putere și este despre control. Totul este despre putere. Ca să puteți să faceți față la asta, să puteți practic să nu fiți manipulați în viața dumneavoastră, nici de copiii dumneavoastră, nici de rude, nici de partenerii de viață. Sunt 4 lucruri simple pe care trebuie să le faceți și sunt doar 4. În primul rând, observarea. Trebuie să observi ce faci. Avem gândirea critică. De ce face lucrul ăsta? Ce vrea să obțină de la mine? Nu e critică, uite ce a făcut. Nu, gândirea critică înseamnă gândirea diferențiată în care mă bazez pe fapte și sunt cât se poate de obiectiv în situația respectivă. Alege-te pe tine dintre toate poveștile pe care ți le dă, dintre toate emoțiile pe care ți le creează. Alege-te pe tine. Fii atent la ceea ce simți, pentru că manipularea întotdeauna creează frustrare, întotdeauna simți că e forțat, că e în neregulă, că nu-ți vine să faci asta, că îți cere prea mult, că ceva nu e cum trebuie. Și mai mult decât orice, a 4-a, pune limite. Nu permite nimănui să-ți invadeze spațiul, să-ți spună ce să gândești, să-ți spună ce ai făcut, să-ți spună de ce ai făcut ceva, să-ți spună cine ești tu mai bine decât cine știi că ești. Toate și doar acestea 4 blochează orice tentativă de manipulare. Este adevărat, trebuie să știi cine ești, trebuie să știi ce vrei și trebuie să-ți dorești să trăiești sănătos. Când îți dorești să trăiești sănătos, nu mai există fantasma de evadare, nu mai există posibilitatea să fii speculat, manipulat printr-o vulnerabilitate ca acest vis al iubirii, apartenenței și fuziunii totale. Este o alegere, dar e o alegere care funcționează și este extrem de eficientă, extrem de economică energetic. Îți lasă timp să fii fericit. Și ai nevoie de asta. Mereu. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.